Jucăm Minecraft, avem murit surichiere, Flavius. Și jucăm din nou Skyblock. Filmăm episodul unul după altul, fiindcă nu e niciun bai, nu? Dă bă mie toporul, că tu nu știi. Dă toporul, că tu nu știi folosi. Dă toporul. Dă toporul, dă toporul. Hai, dă-te, eu spart, du-te aici. Carte acasă. Du-te, mă. Du-te, mă, acasă. Cară-te. Hai, let's go, dăm bani. Vezi să nu te încurci în butoane, să nu scrii cumva nan în loc de ban. Că băi lângă N, ai grijă. E periculos. Dă-mi târnăcopul acum. Amudă târnăcop. Dar tu să replantezi, nu știi? Ah. Replantează, că ne ajung. Vezi că iau niște lemn. Iau și cobblestone. Auzi? Sparge frunzile aici, hai și sparge frunzile. Bă! Tu știi că filmezi, nu? Unu, doi... Doi... Hai bă, vii? Ce faci? Două, trei, patru... Unu, doi, trei... Vezi că fac asta. Fac casa. În colț, fac. La ce trebuie mai mare? E 4, că nu putem să dormim, că e multiplayer serverul. Și de unde lună? Vrei să culcăm tot serverul? Ești nebun, rău. Bă! Flavius! Te uiți la mine? Uite-te la mine! Bă, uite-te la mine! Uite-te! Tinerii titani! Mai știi desenele? Tinerii titani! Du-te aici la shop. Shop. Ai bani. Nu știu dacă am. Bă, beatbox. Dar nu hibai.
Flavius e nervos. Tu l-ai, Doamne. O minune pentru lume. Tu ce faci? Ești prost! Să fac acoperișul? Ia. Da, el oricum sari aici. Cea mai enervantă parte, să pui scările. Bun. Nu. Nu sparge! Și acum Nicky trebuie să ordoneze tot în chest. Urmă că nu se pune... Băga mi-aș... Nu. Bă, tu te joci, ce faci aici? Du-te, mă! Taci din gură și du-te. Du-te, mă, du-te, ci că eu le pui. Eu filmez, du-te aici, că eu filmez, du-te aici. Te bat. Ce rup. Slash îs prost. Ce să meargă, mă? Vrei să-mi dai bani? Ce zic eu? Ce zic la diregu? Ce 4? 2, nu-ți ajunge. A, pe atunci e 1. Aici nu o să observă nimeni ce am făcut acolo. A, nu-i bai. Hehe, casa. E nevoie. Hai că arată bine casa. Cât de cât. Nu înfunda, bă! Măcar te bagă cobblestone, că mi-a vrut să-i cobblestone acolo. Bagă acolo. Nu contează. N-ați scara. Eu cobor ca regele, tu cobor în căzătură. Ce? N-ai voie. Ok, lumea, cam tot și cu acest episod am fost Nicky, a fost Flavius și ne vedem data viitoare, pa, pa!